Salutare vapori! Astăzi am să fac o recenzie unui mod făcut de Yostatech. Este vorba de LivePort 256, un mod de 256 de W, așa cum spune și numele. Este un mod destul de puternic capacitiv, dar cu minusuri și plusuri ca de fiecare dată. LivePort 256 by Yosta vine într-o cutie micuță, interesantă și foarte folositoare. Se deschide ușor. Înăuntru avem manualul de utilizare. Un cablu micro USB foarte lung folosit pentru încărcare, lucru pe care nu-l vom face, și modul protejat foarte bine de un strat de burete foarte solid. Este în regulă, dar și o pungă anticondens, o idee foarte bună. Iar sub ramă avem certicica cu garanția de la Yosta. Ca și dimensiuni nu este nici foarte mare, dar nici foarte mic, cu o înălțime de 92 ori 42 ori 55 de mm. Ca majoritatea modurilor electronice, și acesta suportă modul Temp Control, având un range între 100 și 300 de grade. Pe modul de wataj are o putere între 10 și 256 de W, între 9 și 12,6 V și un range pentru rezistență în modul wataj între 0,06 și 5 ohm. Ca și moduri de ieșire poate fi folosit în modul wataj, în modul match sau în modul Temp Control sau PTC. Cel mai folosit mod la modurile electronice este modul wataj, iar pe locul 2 ar fi Temp Control, iar funcția de match/bypass folosește capacitatea întreagă a bateriilor, ceea ce îl face disponibil pentru atomizoarele de tip RDA cu rezistențe foarte mici, având posibilitatea să dea fire foarte bine în ele și să încinte rezistențele sub ohm foarte bine. Pentru Temp Control avem suport pentru titanium, nichel și SS, dar și PTC, unde omul poate să-și controleze felul în care modul dă fire, cât timp dă fire, un fel de preheat folosit pentru Temp Control și pentru diferite tipuri de materiale, de sârme folosite la rezistențe. Cu două apăsări de buton ajungem aici. Avem o listă de selecții de la M0 la M4, unde M0 înseamnă non, adică nimic. M1 configurat de mine este cu un plus de 20 de W, ceea ce va da o putere alternativă de 20 de W în rezistențe atunci când dau fire, pentru 0,5 secunde, așa cum am ales în dreapta. Selecțiile se fac foarte ușor din butoanele principale, este o mare bătaie de cap. Pe M2 am rămas cu 0, ceea ce înseamnă că ar da fire la un default, iar pe M3 minus 30 de W, tot pentru 0,5 secunde, unde ar da fire mai puțin decât am ales implicit în modul wataj sau modul PTC. La M4 avem ceea ce definește într-adevăr modul PTC, și anume selecția de putere, timpul de fire dat la început, la jumătate și la sfârșit, tot acest segment fiind definit de apăsarea de fire. Jos avem timpul selectat pentru modul PTC. Cu alte două apăsări de buton revin la ecranul principal, unde mi-a rămas M4, adică modul selectat de mine. Am să revin înapoi la modul anterior, modul M1. Cu 3 apăsări de buton apare meniul de selecție. Navigarea prin el se face foarte simplu folosind butoanele de selecție stânga-dreapta. Am posibilitatea să resetez numărul de pufuri, să-l trec în modul bypass/match, așa cum am mai spus. Nu este recomandat să folosiți acest mod pe
un tip de atomizor de tip RDTA, RTA sau orice implică o rezistență pre-made pentru că o va prăji instant și o să vreți asta. De la sine înțeles, în modul bypass nu poate fi selectat voltajul, nu poate fi modificată absolut nicio funcție, totul este ca la un mod mecanic, se va folosi deodată puterea bateriilor să dea fire, așa că asigurați-vă că puneți o rezistență foarte mică dacă aveți acest mod, ca să nu aveți experiențe neplăcute. Am să rămân la modul power, dau un fire și revine la materialul 1M1 selectat de mine cu plus 20 de W pentru 0,5 secunde. Trecând peste partea tehnică, acest mod are și un port micro USB. Nu s-a menționat niciunde nimic despre un nou sistem de operare sau o posibilă actualizare de soft. Acest port are funcția de încărcare, pe care nu recomand să o folosiți. Cel mai bine e ca acumulatorii să fie încărcați în încărcătoare dedicate acumulatorilor și nu în mod, pentru că ar putea exploda, s-ar putea supraîncălzi sau ar putea strica modul într-o oarecare măsură. Mai bine e să preveniți și să folosiți încărcătoarele dedicate. Estetic vorbind, modul vine în 3 culori, Black, Silver și Gun. Eu am varianta Black, așa arată. O altă chestie foarte interesantă ce am lăsat-o mai aparte, este una din funcțiile mele preferate, fiind un dependent de lumini și LED-uri. Da, este vorba de LED-urile modului. Momentan are culoarea albastră, pe stânga și pe dreapta. Aceste lumini nu sunt făcute doar pentru design, ci reprezintă puterea bateriei la momentul folosirii, unde albastru reprezintă baterii încărcate, verde reprezintă baterii la jumătate, iar roșu baterii descărcate. Prin 5 apăsări de buton de fire, modul pornește, își prezintă culorile, este disponibil. Un startup foarte rapid. Apăsând butoanele de selecție simultan, veți bloca posibilitatea de a face selecții legate de wataj. Singura posibilitate va fi de a da fire în continuare, iar dacă încercați să modificați ceva, va apare mesajul că modul este blocat. Dacă apăsați dreapta și fire în același timp, apare meniul de selecție pentru display, unde cu fire voi închide ecranul. Acesta va fi ascuns în permanență chiar și atunci când dau fire. Personal consider asta un minus oarecum. Ar fi probabil o economie de baterie, dar ce este foarte rău este faptul că nu mai arată nimic în momentul în care fac modificări legate de wataj. Cu toate că acestea se fac în continuare, ecranul nu mi le prezintă. Tot cu butonul de selecție dreapta și fire, revin la selecția de afișare și cu un fire ecranul este din nou disponibil. În partea superioară a modului este o folie de protecție. Eu nu am dat-o jos, o las să cadă singură sau o dau mai târziu. Folosesc acest mod cu atomizorul Avocado 24 RDTA, iar conectorul este unul foarte interesant, este vorba de conectorul 510. Arată destul de solid, o protecție foarte bună în jurul lui, ceea ce va proteja modul de zgârieturi atunci când folosim atomizorul sau când schimbăm atomizorul. Este o protecție metalică, foarte bine realizată și probabil cea mai solidă componentă a acestui mod, deoarece plasticul este unul foarte solid, are un plastic casant. Fac tot posibilul să nu-l scap, să nu-l lovesc accidental, pentru că mă aștept la un dezastru masiv. Live Pro este un mod ce merge pe 3 acumulatori 18650, având un capac de protecție pe închidere magnetică. Strânge destul de bine, stă destul de bine. Nu am avut probleme cu el până acum să-mi scape sau să mă incomodeze cu ceva. În schimb, dacă vreți să luați, trebuie să aveți grijă la această bandă, să fie așezată cât mai bine pentru a nu crea un joc capacului.
Nu poate fi pus greșit, modul nu-l va accepta dacă nu aveți de ales decât să-l puneți cum trebuie. Se strânge foarte bine și rămâne acolo. Are un grip format dintr-un material de genul cauciuc, nu aș putea spune cu exactitate ce este, dar arată ca pielea de șarpe, să zic, și face modul să fie ținut foarte bine. Cred că mi oferă un grip bun. Un alt lucru care îmi place la acest mod este butonul de fire masiv. Chiar este un buton mare, se apasă foarte ușor în orice poziție. Bineînțeles, nu pot să-l bag în buzunar dacă modul este aprins în joc. Ar trebui să fac așa ceva. Se apasă foarte ușor. Are un timp de răspuns foarte bun, nu rămâne blocat niciodată și nu am dat misfire din cauza lui absolut niciodată. În schimb, ce s-a întâmplat, nu știu din ce motive, mi-a apărut de 2 ori mesajul high res pe ecranul modului. Nu mai voia să dea fire absolut deloc, a trebuit să desfiletez atomizorul și să-l înfiletez la loc, după care totul a funcționat așa cum trebuia. Ca să fac o notă finală despre acest mod, aș putea spune că este unul foarte puternic, nu foarte rezistent ca și material, dar ca putere de vapat scoate foarte bine, eu unul sunt mulțumit. Este un mod cu putere peste medie pe care cu siguranță mulți ar vrea să-l încerce, cel puțin să-l încerce, cu siguranță să-l și păstreze pe o perioadă mai lungă de timp. Este un mod ușor de transportat, ușor de ținut în mână. O rezistență de 0,22 de ohm și o putere de 75 de W, toate foarte bine. Aceasta a fost recenzia pentru LivePort 256, sper că v-a plăcut, sper că îl vreți, că o să luați, îl găsiți la prețul de până $40 în funcție de size și de distribuitor. Salutare și numai bine!